Iată că după aproape 2 ani de la semnarea contractului de execuție a acestei lucrări, februarie 2011, tot într-o lună mai friguroasă, reușim să inaugurăm această lucrare, care este una de referință pentru întreg județul. Ne-am început mandatul de președinte cu finalizarea lucrărilor la podul de la Săvârșin, lucrări începute în mandatul domnului Seculi și a domnului Matula. Apoi am realizat podul de la Boxig, am sprijinit și realizat trecerea peste Mureș de la Conop și iată că astăzi suntem la a 4-a lucrare realizată sub egida Consiliului Județean și cea mai importantă. Este importantă pentru că, dincolo de dimensiunile impresionante, 616 metri lungime cu tot cu rampe, deschiderea care este una care permite atât accesul autovehiculor cât și partea de pietoni și de bicicliști. Dincolo de aceste lucruri este singura legătură între Arad și ieșirea din țara râului Mureș. Este podul care va realiza dezvoltare economică în această zonă. Atunci când am semnat contractul, domnul primar de la Pecica a trecut cu compa dincolo, pe malul celălalt unde s-a semnat acest contract. Iată că astăzi, la nici 2 ani, putem să trecem pe acest pod, pe un pod care cu siguranță va fi unul care să lege și comunitățile din întreaga zona DKMT-ului, pentru că această legătură nu privește doar localitățile Pecica și Secusigiu, mă refer ca unități administrative, ci face legătura cu județul Timiș, cu zonele din Ungaria și din Serbia, integrându-ne de fapt într-o dezvoltare economică a întregii euroregiuni. Ne aflăm astăzi în fața unei mari împliniri. Împlinire pe care, cum spunea domnul președinte, a trebuit să treacă peste 100 de ani, să o așteptăm și astăzi am înfăptuit-o. Ne aflăm chiar la interferența dintre Banat și Crișana și sper că astăzi se vor uni nu doar destine, ci și idealuri ale comunei Secusigiu, pentru că acest pod pentru comuna noastră înseamnă dezvoltare. Și mă adresez acum cetățenilor din comuna Secusigiu, dragii mei, să știți că acum începe o mare dezvoltare pentru comuna noastră. Acest pod este o mare realizare și o împlinire. Dumnezeu să ne ajute și să dea Dumnezeu ca strănepoții noștri să poată consolida mai departe acest pod. Dumnezeu să ne ajute! Pecicanii și cei din această zonă au trebuit să aștepte 120 de ani pentru realizarea acestui pod. A meritat și sunt sigur că nu numai 120 de ani de acum încolo, dar de ani, acest pod va fi folosit nu numai pentru cei de aici din Pecica, dar și pentru toți care locuiesc în această zonă a țării. Pentru realizarea acestei investiții vreau să aduc mulțumiri, în primul rând, pentru 2 persoane dragi mie, dar nu numai. Este vorba despre președintele Consiliului Județean, domnul Nicolae Ioțcu, care este și cetățean de onoare a orașului Pecica și a Secusigiului, mă corectează colegul meu Ilie Cheșa de la Secusigiu, dar și Consiliul Județean, consilierilor județeni din mandatul trecut și din mandatul acesta. Stai că mă dau ăștia sus. Mă dau ăștia sus. Presidente.